Hei, bună Anca Salut, Carleta! Bine te-am găsit! și bună la toată lumea care ne urmărește live. Pentru cei care sunt pe moment, așa imediat, prin posibilitățile și pentru cei care o să se uite după. Anca are un background de la, cum se numește, localitatea Anca? Este pensiunea la Trece Mesteceni. la Este Trece. locația clasei de corp clasei de 3 zile pentru corp, pe care vom face în luna august. Mai puțin de o lună a mai rămas, vom începe pe 22 până pe 24 și este în apropierea Clujului, mai precis la 10 minute de Cluj, se poate ajunge ușor cu taxi, Bolt sau chiar vă puteți caza la locație, este superb. E o zonă frumoasă, cu dealuri, cu mesteceni, că de-aia îi spune la mesteceni. Și are un vibe foarte fain zona asta. Da. Acum e vară, toată lumea e plecată prin concedii sau plecată, nu neapărat în concedii, dar plecată așa, cu mintea la alte lucruri. Și noi ce am vrut să facem este cu acest Zoom să invităm pe oameni să știe că vacanța poate să fie și cu ceva schimbare și posibilități noi. Și de-aia am făcut această clasă, care e în mijlocul verii, în luna august, noi în mijlocul verii, spre sfârșitul verii, într-un loc care să fie și de vacanță și chiar avem planuri să combinăm și vacanța. Vrem să petrecem timp împreună și să mergem în mini-excursii. Poate ne spui tu, Anca, puțin despre ce putem vizita. Eu știu că vreau să vizitez Starnița și Castelul. Castelul Banchi, Carleta. Toate sunt în locații mai puțin de o oră sau aproximativ o oră de mers cu mașina. Și de asemenea sunt cheile Turzii aici aproape, tot așa la jumătate de oră de noi. Iarăși un loc foarte frumos, foarte pitoresc. Uh, și așa, are și o atmosferă, sunt și meșteșugari cu produse de casă, cu chestii de casă, plăcinte de casă. Mă gândesc la mâncare, așa, dar oricum ne jucăm cu corpul, o să fie joacă cu corpurile. Și ai zis, mă rog, o să îmbinăm și vacanța. Pentru mine asta e cea mai tare vacanță. Adică eu să merg într-o vacanță, numai stau la soare și să nu fac nimica. Ar fi foarte plictisitoare, că se poate o vacanță în care avem o clasă, facem niște cursuri și avem posibilitatea și să ne bucurăm de tot ce ne oferă uh, împrejurimile. Pentru mine este Mm. vacanța perfectă. Plus mâncare delicioasă, cum mie îmi place. Da, și cazare delicioasă. Eu am găsit în zonă și am văzut că mai sunt o căsuță care e la 2 minute de venue. Iară. Deci, unu, că avem prețuri speciale pentru cei care vor să stea chiar acolo. Și doi este că mai sunt și prin zonă, foarte aproape, în, cum se cheamă, Silicea? Sălicea. În Sălicea. Sălicea. În Da. Sălicea, eu am găsit o vilă unde, fai, pot să-mi imaginez cum stăm afară pe terasă și rulăm bar seara după ce venim din excursie sau facem alte minunății. Cel puțin asta e planul meu. Vedem cum o să meargă lucrurile. Deci, da, sunt foarte multe posibilități și Clujul e aproape. Știi că eu sunt îndrăgostită de Cluj, deci probabil o să vin câteva zile înainte și probabil Anca o să ne rulăm niște procese și noi Cu siguranță. să ne bucurăm de noile procese, că nu știu dacă lumea știe, acum câteva zile a fost introdus un alt proces, Serios? când Care făceam din ele? clasa Chiar de nici la eu nu Roma. știam și eu și predau procesele individuale. Da. Încă nu e la Încă procesele nu e. individuale, deci este pentru că am avut telecolul cu familia, există un proces de corp legat de asta, care este fantastic, deci, Wow! și care e adăugat la această clasă de 3 zile de corp, așa că și Sigur, oamenii nu sunt deloc limitați cu familia, adică nu da, e principalul motiv de traumă și dramă în viața lor. Bine, ăsta și banii, nu știu care e primul totuși. da. Banii, ce să zic, da, hai să adresăm și energia asta, că multă lume găsim ca și justificare banii, ceea ce pentru humanoizi nu e valabil,
Pentru că noi știm că atunci când chiar ne dorim ceva, putem crea și atunci nu e nevoie să intrăm în energia în care a intrat mare parte din țară acum, că o să fie nu știu cum, că o să fie durere, suferință, că ne cresc taxele. Asta facem când uităm că noi putem să creăm într-un alt fel dacă nu ne aliniem cu toată nebunia care s-a aliniat lumea. Și acum există diferite curente, există ăsta cu banii, după care există curentul, hai să-l adresăm și pe ăsta, celor care pleacă din Access. Pentru că, hai să recunoaștem, de ceva vreme lucrurile merg atât de repede, mai ales de la conversația, noi încă știm de la clasa de facilitatori, despre platformă, despre al cincilea element, de câte ori se produc chiar revoluții din astea în Access, cu awareness-uri noi, un mare grup de oameni începe să se îndepărteze și atunci noi percepem toate energiile astea. Și atunci fie ne ducem cu cei care încep să aibă puncte de vedere, fie nu le cumpărăm și începem să descoperim de fapt ce e adevăr pentru noi. Funcționează instrumentele astea pentru mine, vreau eu să merg și mai departe. Mă ajută ele să merg și mai departe, adică să începem să accesăm ce e adevăr pentru noi. Dacă nu, și am asta zi de zi, vorbesc cu oameni care au intrat în energia asta, de am vrut să o adresez, că nu sunt siguri, că funcționează sau că accese nu știu cum sau... Și nu-i nevoie. Deci dacă începi să te uiți tu pentru tine și vezi, ok, care-i direcția? Mă duc cu toată lumea și cu limbo ăsta în care se află multă lume, sau încep să descoper eu ce vreau eu, în ce direcție vreau să merg. Și asta și în legătură cu banii. Vreau să fiu ca toată lumea, stresat și să-mi creez realitatea din frică și din punctele astea de vedere, care sunt tot timpul proiectate asupra noastră, non-stop. Dacă te uiți toată lumea, numai asta vorbește. Da? Și atunci ghiși ce? Dacă începi să vibrezi precum aceste conversații pe care toată lumea le are, o să ți se pară că magicul tău a dispărut, că posibilitățile au dispărut și că te duci la fund. Da? Și nu trebuie să ai asta. Noi avem instrumentele, aduceți-vă aminte, să le folosiți, că degeaba le avem dacă nu le folosim. Așa că astea sunt două din energiile pe care eu le percep la multă lume care a folosit instrumentele și au schimbat viața, dar uneori ajungi în punctul ăla de plafon, da, în care parcă nu mai mergi mai departe. Și de asta clasă de corp, din punctul meu de vedere, și de-aia iubesc să le fac, chiar dacă uneori e foarte, uh, cere mult pentru corp să facilitez clasele astea. De fapt, acolo sunt multe dintre blocajele pe care le avem, care ne împiedică să mergem mai departe. Da? Atunci, de asta apar procese noi tot timpul, eliberăm și corpul, aducem și corpul cu noi și după aia corpul ne trage pe noi înainte și spre și mai multe posibilități. După cum am spus, Access e un stil de viață, nu e ceva unde te duci odată și e o continuă expansiune de posibilități și, da, clasele nu sunt obligatorii, dar cât de mult mai profunde sunt transformările și cât de mult mai amuzant este când ne întâlnim, când venim împreună, corpuri, oameni, glume, probleme, drame, astea le lăsăm acasă. Așa că, da, în luna august, la Cluj, lângă Cluj, o să aibă loc clasa de corp de 3 zile, pentru care ai nevoie să fi făcut fundația în ultimele 12 luni, sau pentru cei care au făcut fundația în mai mult de 12 luni, există varianta să fi făcut o altă clasă avansată, Access Consciousness cu Gary și Dane, ori cu Simon, sau mai există o mică portiță pentru cei care încă mai cumpără punctele de vedere despre bani,
Până la începutul lunii august mai există disponibil telecolul cu închisorile prismatice pe care l-a făcut Dane acum un an și poți achiziționa acel telecol care are un preț, să zicem, nu mai știu, $240 pentru România, da? Deci un preț puțin mai mic decât o clasă avansată, dar care de fapt ce face? Te aduce la zi cu energiile la ce se întâmplă. Și am avut un exemplu, pot să dau aici un exemplu legat de asta, că multă lume întreabă de ce sunt cerințele astea, de ce mereu se adaugă cerințe de genul ăsta, să fie în ultimele 12 luni, de ce nu e în ultimii 2 ani sau chestii de genul ăsta. Și tocmai am avut o situație la Roma, la clasa de procese de corp de 3 zile, în care cineva nu a realizat că nu avea uh, cerințele făcute și pentru că era parte din echipă, uh, da, lucrurile au fost în așa fel că pur și simplu persoana nu putea să ajungă la clasă și nu știam de ce. Și de fapt asta era, pentru că nu te lasă dacă tu nu ești pregătit, da? Cu psihicul, cu toate, n-ai dat drumul la puncte de vedere și nu ești aliniat cu ce se întâmplă acum, nici corpul tău nu poate să dea drumul la lucrurile care sunt blocate. Și atunci am văzut atât de clar de ce cerințele astea, Gary știe foarte clar de ce le pune. Și ajută întreaga clasă și pe noi toți și corpurile și să contribuie. Așa că uh, Eu ele, nu imaginez viața, cum ar fi fost viața mea dacă n-aș fi avut procesele pentru corp. Adică mereu am perceput că o realitate diferită e posibilă cu corpurile și cu ce e posibil cu corpurile și nu găseam în realitatea asta până la Access. Așa da. că sunt super recunoscătoare și abia aștept să, să ne răsfățăm corpurile și să văd ce transformare se creează. Dacă ăsta e un alt lucru, mi-aduc aminte, Anca, tu ai fost prezentă, prima noastră clasă de 3 zile de corp pe care eu am găzduit-o pe vremea aia, nu eram facilitator de 3 zile de corp și am găzduit-o pe Casey, prietena mea Casey, la București și așa toată lumea a venit fericită și mulțumită la clasa de 3 zile de corp și entuziastă și așa, și după care au început să iasă la suprafață atât de multe conștientizări legate de limitările pe care oamenii le alegeau, inconștiența, anticonștiința pe care oamenii, noi toți, le alegeam și nici măcar nu realizam că le alegem. Și ăla a fost așa una din clasele care a schimbat și zguduit, a fost ca un cutremur atât de mult, de fapt, că nu mai puteai să nu vezi lucruri. Și asta e un alt beneficiu al claselor de corp, că începi să vezi lucruri pe care nu vroiai să le vezi și începi să le vezi și poți să alegi dacă vrei să mai stai acolo sau vrei să alegi diferit. Și da, uneori nu e confortabil să vedem lucrurile astea, că noi avem toți o imagine despre noi și ce minunați suntem și atunci uneori mai apar și unii le numesc umbrele astea, locurile în care nu vrem să vedem cum funcționăm. Și da, clasa de 3 zile de corp oferă spațiu ăsta a lipsei de judecată în care poți da drumul la lucrurile astea și poți să începi să te uiți la ce alegi și cum să alegi altceva mai mult, mai măreț. Așa că Da, de câte ori rulam procese, mă gândeam, Doamne, de ce nu face toată lumea chestia asta? Dar apoi trebuie să-mi amintesc că nu toată lumea e ca noi și nu toată lumea alege. Și de fapt, cred că despre asta e vorba. Nu toată lumea alege și oamenii nu cred că pot să aleagă. Unii se blochează în acest eu nu pot să aleg. Sau mm, și să nu uităm că procesele astea toate, de-aia nici nu putem să le explicăm când încercăm, sunt dincolo de această realitate. Ce înseamnă? Adică sunt awareness-uri și lucruri pentru care nu avem neapărat cognitiv niște uh, gânduri, dar ele își fac treaba. Și atunci, de-aia și clasa de 3 zile de corp, deci e clasă de 3 zile pentru corp. Asta înseamnă că este pentru corp. Aducem corpul acolo și îl lăsăm să-și facă treaba, îi dăruim
posibilitatea de a se ajusta, a primi, a învăța ce înseamnă să primească, a fi elementele intimității adevărate, despre care vorbim la clasa de fundație, dar în clasa de 3 zile de corp chiar putem alege și chiar asta se întâmplă. Alegem să fim, să întrupăm aceste elemente. Deci, da, asta e invitația noastră pentru voi, în luna august. Aventură, transformare, companie minunată, loc minunat, mâncare bună, după cum a zis și Anca. Și cine știe, până începe clasa, posibil să mai apară și alte procese de corp adăugate. Deci, ce schimbare ai cerut tu în viața ta? Sau ce mult mai mult știi că e posibil pentru tine și ești în limbo acesta în care ți se pare că nu e posibil, nu știi în ce direcție să o iei, așa că dacă ești în direcția aia sau chiar dacă nu ești, dar vrei mai mult, vino alături de noi și eu și Anca îți oferim informații legate de logistice, legate de cazare, legat de transport și lucruri de genul ăsta. Deci ne poți contacta pe oricare dintre noi. Um, și da, alege, dacă nu ai resursele, alege și începe să creezi banii. Iar i-am invitat pe cei care vor să aleagă clasa, nu sunt sigur, alege-o și începe să plătești, să vezi cum banii încep să apară. Nu mai cumpăra punctele de vedere nebunia din jurul tău. Creează-ți realitatea și când vine vorba de bani. Cum devine și mai bine. Fabulos, eu abia aștept și hai să vedem ce creăm împreună, ce magie creăm Trăim. cu Și corpurile. știu că românii sunt foarte patrioți, chiar dacă unii nu o recunosc. Și întrebarea este ce creează această adunare împreună a tuturor și a corpurilor și pentru țara asta minunată în care trăim și care și ea trece printr-o perioadă tumultoasă. Și atunci ce putem contribui și cu asta? Pentru pământ, pur și simplu Da. teren, pământ, și pentru tot ce se întâmplă în România, noi alegând diferit și noi invitând, fiind linia asta creativă și conducătoarea conștiinței spre alte posibilități. Așa că dacă vrei să faci parte din acest curent, în loc de curentul care se plânge și blamează ce rău e în România și ce politicieni nasoi avem, poate vrei să vii și să fii parte din cei care conduc Contribuie la schimbare. și contribuie la schimbare. Mulțumesc, Anca. Voiam numai să adaug ceva. Ascultam un call cu Gary recent și el spunea, până nu ajungi să ai pace cu corpul, nu va fi pace pe pământ. Și noi cât conflict creăm cu corpul, și eu cred că despre asta e clasa de 3 zile, să creăm starea asta de pace cu corpul și ce contribuție poate fi asta inclusiv la pacea de pe pământ. Așa că mulțumesc, Carleta, și abia aștept Și eu să mai aștept. bine și mai bine.